ăștia repetau lecția. Bună ziua! Să rămână! Astăzi vă voi preda teoria relativității, sper să înțelegeți ceva la cât sunteți de bătăți în cap. Forța apare lipipedică împreună cu forța gravitației. La director toți! Mă-ntoare cât de mult am greșit. Mă-ntoare, recunosc. V-ați învățat, copii? Da, da! Atunci să vă aud! Shopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili pepper. Nu asta e melodia! Cornuleț cu lapte, cornuleț cu lapte, bine ai venit în viața mea. Cornuleț cu lapte, cornuleț cu lapte, bine ai venit în viața mea. Am venit și unor am venit, nimic nu a oprit să nu face nimic. Iar ne venim junți și totul cu corigenți, dar totul e ok că suntem înțeleg. Nu-mi place școala. S-a lăsat pe banul la o meci și s-a opinat, dar mai ține curățat. E informat, n-a făcut război și n-a mai uitat. Nu-mi place